Despre oameni osteniți de drumuri bătute de sute de ani, ori abia la început de drum, despre balauri ascunși în ape și voinici care scot la lumină curajul în fiecare miez de piept. Aveam 3 bătrâni pe stradă, niște castani pe care îi băteam toamna cu niște bețe ca să strângem castane pentru școală. Despre partizani care au rezistat vremurilor și cărările pe care azi vă poartă vremea. Adică știam că vine primăvara când se auzea Guguștiucu și știam că se apropie toamna când din nou începea să cânte Guguștiucu. Despre ce vă oprește o clipă sau o viață în loc. N-ai avut nicio contribuție, de fapt, la bucuria pe care o resimți când ești în natură. Și despre rădăcina din care vă trageți seva să mergeți mai departe. Despre voi, despre tine, povestim noi, arborii vechi de la Nucșoara. Ne găsești unde e liniște și sanctuar, în pădurea cu povești nemuritoare, unde nu-i frunză să nu știe o legendă și nu-i coroană să nu dea vântului să-i ducă vorba. Primul cuvânt pe care l-am spus a fost plouă. Mă rog, n-am zis plouă cu dicția de acum, am zis ceva de genul pouă. Ăla a fost primul, n-am zis mama, n-am zis tata, deci cred că asta a fost primul moment în care nu doar că am conștientizat că sunt înconjurat de natură, ci am și încercat să spun cuiva de lângă mine ceva despre natură. Adică știam că vine primăvara când se auzea Guguștiucu și știam că se apropie toamna când din nou începea să cânte Guguștiucu. Da, fac parte din minoritatea bucureștenilor născuți în București și crescut în București, numai că atunci încă erau puține mașini pe stradă și încă puteai să sari dintr-o curte într-alta. Aveam 3 bătrâni pe stradă, niște castani pe care îi băteam toamna cu niște bețe ca să strângem castane pentru școală. Cum mă simt când știu că un arbore îmi spune povestea, mă simt copleșit așa, adică mă întreb ce am făcut să merit asta. Acum nu știu dacă povestea mea o să rămână acolo, dar eu îmi doresc foarte mult ca și el și toți ceilalți, miile de fagi de aici, bătrâni, seculari, să poată să trăiască și sper de asemenea să relaționeze oamenii cu ei și să înțeleagă ce înseamnă un arbore mai veche decât istoria certă pe care o știm despre țara în care trăim. Știi, când ajungi în astfel de locuri și vezi arbori seculari, îți dai seama că n-ai avut nicio contribuție, de fapt, la bucuria pe care o resimți când ești în natură. Nu cred că există om care să nu se simtă bine când ajunge într-un loc în care sunt arbori atât de bătrâni, care au crescut atât de frumos, unde se aud păsările, unde auzi când mergi pe jos, auzi când calci pe covorul de frunze, ai o stare atavică, adică n-ai cum să nu te bucuri. Și trebuie să te întrebi, bun, dar ce am făcut ca să primesc asta? Cred că e important să faci ceva ca să le duci mai departe, să le lași și altora, să se bucure și alții după tine, adică să nu distrugi. Poate fi povestea ta cea pe care o spunem mai departe. Protejează-ne, împarte cu noi ce ți-e drag sau ce te ține noaptea treaz și vino să ne cunoști, să descoperi atâtea vieți, atâtea povești, aici unde a fost odată ca niciodată, noi îl prefacem în a fost odată ca întotdeauna.